Haideți și vorbește așa urât. Doar vorbesc normal cu dumneavoastră. Toată ziua stai în mașină. N-ar fi mai ușor să chemi numai când au nevoie. Și nu-ți plătească salariul. O, frumos, frumos. Cunoaște că lucrați la minister. S-ar putea să fii șofer la Ministerul Culturii, nu? Cum era bancul și ala că... Алло, это прачечная? Хуячечная, здесь Министерство культуры. А вы что шаиста? Шофер дела Министерства культуры, шал едукации, штенжуры. Вы видите, как у нас цин, да... Да, трекут, когда мы пошли на протест, а еще статья вроде здесь, шофер. Да почему я уйти к этой машине? Тор пердел темпу, перд темпу. И не перд, когда салари и статью де мунка ли мерги. Ar fi mai bine să chemi numai când au nevoie. Sau să chemi un taxi. Da, da, cum? Uber. Ai taxi sau ce mai este planul? Yandex taxi. Ei, dar tu el are tricolore, băiete. E patriot. Înjură, dar înjură pe nașemul măcar, nu te înjură rusești. Am auzit cum înjurai mai devreme. Tu te-ai ușcat de treabă. Dar cu ce te-am deranjat? Dar tu nu te-am jurat cine, tu ușcat de treabă. Dar pe băiatul ăla l-ai înjurat, de ce l-ai înjurat? Că am vrut. Ești că m-a filmat fără să-mi iei... Permisiunea. Ești angajat la guvern? Trebuie să pornești motorul, altfel nu mergi. Ești angajat la guvern? Păi, dacă e angajat la guvern, îți permite și înjuri. Da, asta se cheamă libertate de exprimare și libertate de întrunire. Needucație. Nu e adevărat. Neata ești needucat că nu știi de drepturi fundamentale. De libertate de... Omul normal face asta că e protest. Se numește libertate de protest și de exprimare. Dar unde vrei să-ți sufle? Hai spune, dacă ești angajat la guvern, îți poți permite. Aici poliția alături. Asta se cheamă libertate de exprimare și drept la întrunire. Dacă lucrezi la guvern, ar trebui să știi chestia asta, chiar dacă ești șofer. E libertatea așa dumitale, nu numai a noastră. Uite ce face asta, vrea să intri pe trotuar. Ia că asta e interzis, prin lege scrie, da? Să interzis să parchezi pe trotuar. Dar el o să parcheze acuși pe trotuar, că e angajat la guvern. DJ. Nu, s-o gândesc mai bine să nu. Bravo.